Ei, Vali! Te-mi bag până la măta. Dar ce la tine acolo acasă, direct? Mulțumit. It! It. Pe voi. Ma pama. Ați mai aici? Băi, Vale! Ce lag am, ești prost în pula mea. Hai nu mai fă! Nu mai face pe prostul. Nu mai fă pe curva. Fetele de la Sibiu. Ce dracu de joc e ăsta? Driver Club. Pentru ce? Dă-i bani. Stai bă, Storm, stai Storm. Da, Stai Storm! Dai în mafie? Da. Da, l-ai filmat? Nu, scrie doar, ba da, ai bă. Aimbă.